Uite băcuțele acolo, ia. Una clea și celălalt, ia. Vezi? Am mărit imaginea să văd acolo până lemnile și alea, până copaci. Așa mai rău, am ieșit să văd ele pentru că ești de la Orange, de la Enel, de la PPC, Șobana Dan Daniel de Nuț, mi-au distrus gardul aici sus, pe vârf. Pe vale, 2022 și v-am sus la 100 de metri de gard electric. Și parchetul Gura Honț, parchetul de pe lângă Tribunalul Arad, Aurelian Mânsu, prin procurorul și judecătoria Gura Honț, o renunțat la urmărire penală, da? Bun. Și eu am rămas cu pierderile economice, nu plăti nimeni. Și trebuie să urc la vaci aici. Ieri după masă, o măs Mihai la ele, de-o stat. Fiu. E 500 de lei munca lui. Că o fost la vaci. Și l-a prins aseară aici, sus pe apareu. A mea e 1000 de lei. Cade în sarcina statului, o renunță la urmărire penală. Da? Le opresc plata taxelor, impozitelor, n-am ce face. A taxelor de timbru. La fel, în 2022, au renunțat la urmărire penală. În dosarul de Gașpar mi-a distrus gardul electric. O lua până în brață Gașpar. Cu muiarea. Au renunțat parchetul Gura Honț, parchetul de pe lângă Tribunalul Arad prin procuror Aurelian Mânzu, la fel judecătoria Gura Honț. Atunci am investit în jur de 1000 de lei în gardul electric. Da? E nefuncțional. Din cauza că e distrus. 800 de metri furați până 2017. Sustras. Acolo sunt documentele pe la poliție. Pe gardul electric. Atunci mai e distrus de vânători. Și în partea asta a fost distrus de familia Piciu și de Ristea. După aceea. În 2018-19. O trebuie să-l mut în partea asta sus. No. Aici Suba Vasile. Sper că s-a avut o vizionare făcută. Videoclipul e făcut pentru dosarul 957 238 pe 2024. Pentru taxa de timbru. Și pentru altele. Unde este nevoie. Orice videoclip costă 20.000 de lei. Pentru că am investit 40.000 de lei în rețeaua electrică actualizat. Deci 20.000 cu dobândă 25% pe zi. Nu fac videoclipuri și probe pe gratis. Pentru că pe mine mă costă. PPC-ul m-a bătut la ușă să le plătesc serviciile contractate. Am trimis comunicare la parchet Gura Honț să le comunice celor de la Digi și de la PPC că pentru serviciile contractate utilizații le pun la dispoziție dosare de instanță de un deceniu și peste un deceniu. Prin procurorul asta, Ilca Diana, mi-a dat curs cererii mele. Și atunci am fost nevoit ca în baza articolului 1534 Cod Civil să le fac plata la PPC. Le-am comunicat cât costă, 1000 de lei, munca mea că ieși aici să vă vaci, că altfel se duc în cea parte că e cardul electric distrus de ei, ieșiți la Orni și de Șoban Madame Daniel Dănuț, 20.000 de lei trimiterea mailului către PPC și cum fac cu diferența. Îmi dau acțiuni, plătesc
Nu știu, aștept să văd. Să mă contacteze. O zi bună vă doresc. Uite aici zvăcuț. Vezi? No, deși trebuie să cobor la apă, să iau seama să nu se ducă pe drum, să minimalizez pierderile. Și asta e 1000 de lei. Că n-ar trebui să stau la ele, că am investit bani în gard electric. 1000 de lei. Primăria, poliția, conform legii 61/1991, trebuie să mă asigure bună desfășurare a activității socioeconomice. Și nu au făcut-o. La fel parchetul Gura Honț. La fel parchetul de pe lângă Tribunalul Arad. La fel judecătoria Gura Honț. Dar, necunoscând legile ei, mi-au mărit pierderile economice. Și sunt buni de plată, împreună cu statul, conform articolul 52 Constituție. O zi bună vă doresc. Trebuie să merg la Chisnăgia mai târziu, că am treabă la primărie. Sunați și pe primarul în legătură cu câinii, pentru că m-au omorât o aie ieri noapte. Și mi-a spus că nu o să primească taxe și impozite dacă nu rezolvă treaba câinilor. N-am dineri să le dau. Sunai la 112, că ieri dimineață nu răspunsă primarul, acum a răspuns. Azi noapte trebuie să trimit la parchet la Gura Honț și acolo, la prim procuror la Ilca Diana, un comunicat cu articol 10 din OUC 555, deci o ordonanță de urgență a Guvernului 55/2002, unde spune clar că poliția din oficiu se poate autosesiza în legătură cu câinii, dar nu au făcut-o. O zi bună vă doresc!